Bine ați venit la un nou vlog! Bună, bună! Bună, bună! Mergem încotro? Mergem în Pompei. Suntem în drum spre autocar. Noi am luat biletele online. Folosim site-ul The Trainline, unde îți apar dacă sunt bilete de tren și dacă nu sunt, îți dă opțiune pentru autobuz sau dacă sunt ambele și vă puteți alege. Au fost... cât am dat? 24 euro. Vreo 20 ceva de euro pentru toți am dat, dar să fiți atenți că dacă vreți să luați bilete, asta e cea mai bună variantă, pentru că există acele chioșcuri care vând bilete tot doar de autobuz, deci fără ghid, fără nimic, până în Pompei și sunt... Ne-ar fi costat 100 de euro, 20 de euro de persoană. Nu merită, după părerea mea, pentru că tot acolo te duc și v-am zis, n-au ghid, nu-ți explică nimic în plus, e doar transport. Doar că acelea sunt autobuze turistice, iar ăsta e autobuz de la stat, normal, cum să zic. Autobuz normal, pe care îl luăm din gară. Autocarul Flexibus e în spatele stației de tren Napoli Centrale. Zice că se cheamă această stație Napoli Metro Park, dar GPS-ul ne arăta la 5 minute distanță, în fine. Până la urmă l-am găsit și așteptăm, aici a venit, o să facă ocolul și ajunge aici. Ai biletele? Astea? Da. N-am mai văzut până acum să scrie proprietate privată pe stradă. E modelul drăguț, dar m-a minunat așa, ciudat. Toată strada asta e privată? Sau doar acolo? Am ajuns în Pompei, ne-a lăsat autobuzul undeva pe la marginea orașului, dar nu avem decât 10 minute până la site-ul arheologic. Și acum mergem pe jos. Acolo este o basilică și un turn care aparține bisericii. Noi trebuie să mergem încolo. Am un bănuț. Și ce vrei să faci cu el? Mami, ăla de 50 de bani ne trebuie la coș, la cumpărături. Îți dau altul. Îți dau altul, iubire. 5 bani. Ai aruncat? A aruncat! Îți dau un bănuț, da. Uh-oh. Vrei să mai vin apoi? Da. Wow, ce frumos este! Nici nu știu unde să mă uit, că peste tot e superb. Superbă biserica aceasta și cu ce... Iulian îmi face poză. Aceasta și cu cea din Napoli, aceea cea mai mare pe care am văzut-o, au fost foarte frumoase. Nu trebuie să le ratați. Îmi faci poză de blogăriță? Nu se vede, o pun pe ecran. Iulian face o poză la turn. Anul care este scris acolo e 1925 și văd că se poate urca. Haideți să vedem dacă se poate sau nu. Luăm bilete? Să urcăm în turn. 1 euro pentru copii, 2 euro pentru noi. Nu știu ce e aici. A zis să găsim caseria. Uite, bieti acolo. Immaginate, qualsiasi cosa. I'm scared. Ți-e frică? Dopo potete scendere anche a piedi. Ok. 80 de metri. Uite, avem aici ce putem vedea. Uite! Uite muntele! Ce omul? Am
Pictura de pe perete? Uite ce de picturi murale aici, acolo, acolo. Orașul. În față e gara. Avem muntele Latari și muntele Faito. Acolo în spate. Acolo în depărtare, dar azi e cam înorat, este insula Capri și Sorrento, orașul. Iar aici e golful de Napoli și Pompei. Ne mergem acolo. Unde? Uite aici, în Pompei. Uite aici, în față. N-ai văzut? Am trecut cu privirea peste. Oh, dar e destul de mărișor. Păi este, aici e, cred că amfiteatru și noi te tot ducem încolo. Începe de aici și până în capăt? Da! De-aia ți-a zis că e mult de vizitat. Vă place? Acela e Vezuviu, vulcan activ, care a venit peste orașul Pompei. Așa, facem o poză. Acum cu Andreas. Și aici e basilica pe care tocmai am văzut-o. Super! Îmi place să urc în turnuri și în chestii înalte, să privesc orașul. Copiii se tot agită dacă să mergem pe scări în jos și o să mergem pe scări să pozăm și clopotele. Îmi place să urc în turnuri, întotdeauna mi-a plăcut să văd peisajele de sus și pe unde găseam un turn sau o biserică în care puteam urca. Eu eram prima să vezi orașul de sus. Și acum pe scări. Multe scări, nu? Eu m-am mețit. Imaginează-ți cum era dacă le urcai. Nu le urcam. Ieri de-abia am urcat ce am avut de urcat, nici nu mai țin minte ce am. La castel. La castel. Și erau cât? 1000. Niciun sfert. 100. 100, nu 1000. Dar m-am amețit coborând. Cred că întâi te verifică, nu? Am luat bilete. Au fost 18 de persoană. Așa. Doar adulții plătesc, copiii nu plătesc. Foarte bine. Și știi, uite ce zice aici, că poți să vii de astăzi 3 zile consecutive. Super. Dacă ar fi timp, să fii aici, da. O excursie mai lungă. Și nu e coadă deloc. Vara am înțeles că ar fi cost de 2-3 ore. Și ar fi bine să vă luați din timp bilete. Zim, unde suntem aici? O carte. Sunt afară tot felul de ghișei. Avem o carte și o hartă. Și mi-a zis că la fiecare punct de atracție, fiecare casă, fiecare loc, e un număr. Și putem citi în carte. Am preferat varianta asta față de cea cu audioghid, pentru că asta o și putem păstra pentru noi. Adică audioghidul trebuia să-l dai înapoi. Mai venim, aducem și cartea cu noi. Nu mai trebuie să cumpărăm. Iar ghid turistic nu am luat pentru că nu am știut la ce oră ajungem și erau anumite ore fixe și mi-a fost frică să nu putem fi în timp ca să ascultăm ghidul. Andreas, tu ești ghidul nostru, tu ai harta, tu ne conduci. Fac cu schimbul, a? Și ați aflat încotro mergem? Ce este? Nicolas găsește. Aici era pizzerie. Caut cum era înainte. Nici tu nu știi ce e aici? Păi uite, cartea numără 2 și apoi 5. Hai să vedem, uite, ai panou aici în față. Venus, în scoică și Marte. Scoică? Da, uite, stă pe o scoică. Uite aici cum erau pictate două păsări. Nu, stăm pe așa, da, erau pictate. Aici s-au ilustrat cu cele mai multe obiecte din casa asta. Da. Cele mai multe obiecte. Ce crezi, au intrat în soie. Canalul e lung de 50 de metri și se crede că țineau înăuntru și pești. Pe ce stradă suntem?
Habar n-am. Au nume. E foarte mare orașul. Nu mă așteptam să fie așa mare. Da? Da. E mai oraș, uite. Și avem și străzi, nume de străzi. Suntem aici, undeva. În partea aia e teatru. Eu zic să mergem așa și că ne întoarcem pe aici. Bine. Sau putem ieși, uite, putem ieși pe aici, pe aia mergem. Hai că mai avem doar o oră. Vezi cele două porți? Uite-le acolo. Wow. Și acum? Hai să arăt cum era. Da. Așa arăta. Templul nu mai e. Cu totul altfel. Trebuia să fie între cele două porți, dar nu mai e. Mai sunt câteva coloane, uite, rămase. Și eu reconstruiesc. Nu-l mai reconstruiesc. Nu uite. Consolidează un pic ce a mai rămas. Refac ce a mai rămas. De întăresc ca să nu cadă. Suntem aici, la templul lui Apollo. Și așa arăta. Ce frumos arată. Au mai rămas doar câteva coloane, da. Și scările. Scările, da. Basilica, una dintre cele mai importante clădiri publice din Pompei. Așa vedem noi și așa era înainte. Merg cu spatele că lumina e mai bună acolo. Am ieșit de la Pompei, a fost foarte frumos, e mult de mers, e foarte mare orașul. N-am apucat să vedem toate căsuțele și tot ce era însemnat pe hartă și în cărțile acelea, dar am văzut cât s-a putut. O să mai revenim probabil când vor fi copiii mai mari, peste 5-10 ani, o să luăm și ghid de data aceea, ca să învețe și ei mai multe, dar tot a fost bine pentru ziua de astăzi. Acum ne îndreptăm încet spre autobuz, nu chiar așa încet, sper să găsim drumul, că eu nu mi-am notat adresa. Noi am ieșit acum pe la altă ieșire, am intrat pe la amfiteatru și încercăm să mergem la amfiteatru și după aia să reconstituim drumul, să ajungem la autobuz, pentru că nu știu cum se numește strada aceea. Și la 6 e autobuzul. Aceasta e vederea pe care mi-am luat-o din Pompei. Nu e cea mai frumoasă, dar e cea mai drăguță pe care am găsit-o. Multe erau așa cu poze, doar câte o poză, cum vedeți aici. Dar nu-mi plăceau. Nicolae și-a luat una cu cățelul acesta, știți că lui plac căței. Nicolae, să arată în vederea ta. Wow! Și tu? Ce ți-ai luat? Eu mi l-am luat pe Ahile. Ouleu, uite, mi se rupe punga. Ține-l în brațe. Hai că-ți dau o pungă de material. Ți-a plăcut? Mi-a plăcut, super. Mai revenim peste 10 ani, am zis. 5-10 ani, când vor fi cei mici mai mari. Atât de multe de văzut, nu știu când mai revenim. Da. Mai degrabă revin să văd Coloseul din nou. Serios? Uite ce mese frumoase! Vezi, e ieșit în relief. Super drăguță. Pe stradă, la o terasă. Asta nu e ieșit în relief. Asta da. Astea negre sunt frumoase. Și asta ce drăguță e. Mi-ar plăcea și mie una în grădină așa. Uite, așa mi-ar fi plăcut o vedere, genul ăsta. Statuia aia. Nu-ți place? Bă, da, dar nu mi-ar plăcea să o am. Ce drăguț sunt moșii și îngerii. Nu-ți place Moș Crăciun? Uite și cât de mari sunt statuetele. Da, dar nu vreau statuete religioase. Eu mă uitam la Moș Crăciun. Uite bănuț, hai să luăm un bănuț. Pe care ați ales-o? Ăla-l vrea Andreas. Pe care? Ăsta. Aha. Aoleu, m-am speriat că era... Hai, Dacă mi l-a făcut pe ăla. Nu știu, hai, trebuie să învârți Păi tare. nu! Tare, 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 cu forță. Era îngerul acolo. Hai că vedem ce e. Și... Tot timpul ne e frică. E frumos și Am îngerul, tot că ți aduce noroc. învârtit. Da. Mai băgăm o dată, nu? Da. Poate de data asta sunt mai atenți. Uite ce zice. Pe ce e? Da, pe ăla îl faci. Banul îl faci. Unde e? Haide că ai ieșit.
A ieșit? A ieșit și uite, e bănuț nou și lucește. Ce copac interesant, nu? Așa i-au zis cei mici? Copacul, ciupercă. Copacul, ciupercă. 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 Ghiși ciupercă ce-i?